Salutare mei, eu sunt Elisei și astăzi, pentru acest episod, vreau să fac o serie nouă de PewDiePie Tuber Simulator, ok? Am făcut eu ceva pe aici pentru că n-am fost sigur că filmez și uitați, deja avem 246 de abonați, 979 de vizionare. Hai să le make a video și îl facem pe ăsta. Avem un minut, uitați aici tablou, video basket. Și noi acum mergem la shop. Vreau să-mi cumpăr o plantă. Vreau să o pun fix aici, așa. Stați doar puțin. Da, și am revenit. Să vedem ce facem cu planta asta. Aș putea să mă extind pe aici. Și mă uita covorul ăsta undeva. Și mă uita pe aici. Perfect. Gata, e un video. Să mai facem un video. Facem pe asta, de pe asta. Vedem la friends, nu nimic. Aici. Mergem la shop, că vreau să mă cumpăr ceva, numai să fac asta aici, în 2 minute mai cumpărăm ceva. Ok, să văd ce mai pot face. Mergem aici, nu putem face nimic. Vreau să-mi cumpăr, să văd ce mai este. Nu voi filma foarte mult, că vreau să filmez mai multe episoade. E șmecher jocul ăsta. Camera mea. Nu, uite, ăsta e de chestii bune. De 25 de vizualizări. Așa. Bag o pauză și revin după ce se termină asta, pentru că nu avem ce să facem. Da, am observat că avem ce să facem, deci hai să avem 265 de abonați. Avem ceva și să-l facem cu asta. Un minut e gata, mergem 8 secunde. Ok, da, o să dau pauză și revin după ce se termină planta, pentru că efectiv nu mai am ce să fac până vine. Oh, era asta. Ok, uză. Am revenit pentru că imediat este gata și aia și a făcut rost de abonați. Să filmăm pe asta. 14, 13, 12, 11, da, deci e foarte repede. Am terminat și vreau să mai cumpăr ceva în acest video. Vreau să-mi fac mai luxoasă puțin camera, că vreau să fac. Ok, și a ajuns planeta noastră. Level up, avem 3. Perfect. Și am primit și bani. Nu știu, cresc. Ok, hai că l-am primit. Plus 85 de vizionări. Ok. Avem 1000 de vizionări până acum. Hai că e destul. Dacă aici era aici și destul. Nu cred că pot în timp să activez asta. Ok, la shop. Nu mă interesează ceva. Putem chestia. Ok. Sigur o să cumpăr pisica asta. Cumpăr pisica. Aici la putere avem. Hai să mergem noi acum să cumpărăm bolul la pisică. Aici. Da, aici e bolul la pisică. Băi! Știi ce? Asta e bolul pentru pisică. Să-i pun aici. Și o să vină în 3 minute. Până atunci hai vedem video-ul nostru. Vreau să văd eu ce face asta. Nu mai stau pe care. Ok, deci vreau să cumpăr pisica pentru asta. Să ne interesăm la chestia asta. Uitați, iar asta ce e? Nu înțeleg. Dacă nu s-a mai mult. Da, cred că după ce o să am ce chestia asta mai. Cred că va trebui pus aici sus.
Și uitați aici. Asta o să vreau să o cumpăr. Asta despre planetă. Uite-l bonat. Plus 25 de abonați. De-abia aștept să am 1000 de abonați. Că e greu de costă rău. Ok, asta e o pernă. Asta e ceva legat de casă. Asta e și eu ceva legat de casă. Casă. Bai. Vreau să-mi cumpăr un birou. Stai cu $10. Vreau să cumpăr altceva pe $10. $10 stai. Uite, sorry. $10. Ce vreau să cumpăr? Uite, să extind camera. Vedeți? Vreau să extind camera. După o să-mi schimb și asta. După, uitați, vine vulturul. Era. Cum a venit la? Ce mai duce? Plus 100 de vizionari. Asta ok. Dacă îmi pun meniu și chestia asta. Până atunci, când mai are video-ul ăsta, 14 secunde. Până atunci, așteptăm vulturul. Nu, deja sunt 6 minute. Da. Ce să mai fac? Să vedem asta. E gata video. Avem destui abonați. Deși avem mult de lucru. Aici astăzi vreau să fac multe episoade. Vreau să fac nu știu câte. Uitați câte vizionări avem. Bine. Bă, vultura asta e bun cu noi. A ajuns să scapă de 3 secunde. Să cumpărăm. Vreau să nu cred că o pisica. Îmi cumpăr bolul la ea. Sau să-mi cumpăr pisica ca să am și eu ceva numai de cumpărat. Dar cu cât am mai mulți abonați, cu atât e mai ok. Ei, nu știu să cumpăr. Să vedem. Trebuie să facem level up, asta e chestia la noi. Hai că mai filmăm puțin că trebuie să fac și o pauză și revin la următorul episod după ce asta. Da, și dacă vom strânge cel puțin 20 de vizionari, eu zic că continuăm pentru că canalul destul de slăbuț. Că eu mulțumit că merge numai level up. Am primit una. Hai să ne extindem și noi camera. Yes. Perfect. Am expandat camera. Realizarea activată chiar I want. Avem și noi camera mai mare, asta e chestia bună. Aici deja costă mai mult, 25. Oh, god! God damn it! Avem 1600. Ai terminat video-ul? Make a video. Perfect. Hai să ne cumpărăm totuși ceva. Asta e întrebarea mea. Ce chestia asta? Ok, habar n-am ce. Cred că e mult. Cât costă pisica? 1600. Stai. Băi, eu zic să ne cumpărăm odată lampa. Că vreau canalul să meargă mai bine, 1860. Când o să strângem atâția abonați, vreau să ne cumpăr chestia pentru că e pentru jocuri. Nu știu sigur dacă îmi pot schimba paint-ul pentru că nu-mi place. Hai să văd.
să ăsta. Vreau să ăsta să pun, ok? Că pun totuși ăsta ca să nu plouă pisicii. Hai că ai! Make a video. Nu trebuie să vin. Oh, bun! Mi-a adus ceva bun. Plus 3 lei. Stăm să pun aici. Eu nu am să mă uit aici. Efectiv e putea cutie. Să las aici. Și cutia asta nu cred că mi-o mai trebuie, așa că pun în dulap. Cutia asta nu mi trebuie. Vreau să-mi cumpăr un nou birou. Of course, one room is not enough to hold all your artistic. That's why the fine so you can also experiment. Oh, super, room 0. Uitați cum mi se vede tastatura. M1. Okay, create a new ROM. Mă facem un microfon. În 2000. Da, știu, vreau să-mi cumpăr chestia asta de locuri. Unde a fost? Să mă cumpăr și video. Ok, cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Eliseu și desigur ne vedem data viitoare. Stați numai să văd. Vulturul. Ok. Bun. Și desigur ne vedem data viitoare. La revedere!